Campionatul pe teren redus de la baza sportivă Luceafărul a ajuns la cea de-a 11-a etapă. La sfârșitul săptămânii, iubitorii fotbalului au intrat pe teren cu gândul unei noi victorii. La fel ca în orice întrecere, au fost învinși și învingători. Vineri și sâmbătă s-au jucat meciurile Diviziei A. Campionatul e în plină desfășurare, suntem în etapa a 10-a. Anul acesta e mult mai echilibrat, sunt două divizii. În prima divizie s-au echilibrat forțele și meciurile sunt de foarte bun nivel tehnic. Timpul e formidabil. În divizia secundă, cea mai categorică victorie a fost a echipei AFT, care a marcat 16 goluri în poarta celor de la Albatros.